bunelor maniere spune despre cadouri în primul rând că nu sunt obligatorii. Arta de a primi și de a oferi un cadou se învață. În Japonia chiar se predau ore pe această temă. Vom spune corect, facem un cadou sau îl cadonăm? Cadonez. Îl fac cadou. Îl cadonăm? Cadonez. Facem cadou. Cadonez, probabil. Cadonez. Faci cadou, la sigur. În limba română, cuvântul a cadona nu există. Corect este a face cadou sau a dărui. Expresia a cadona este o traducere după modelul rusesc padariti. La fel, acest cuvânt este o combinare a substantivului cadou și a verbului a dona. Prin structura lui, acest cuvânt este un pleonasm, deoarece cadou în sine este o donație. În limba română avem verbele a dărui, a oferi, dar și a face cadou, a face un dar. În concluzie, expresiile a cadona un cadou sau a dona un cadou sunt greșite. Corect este a face cadou sau a dărui. Mă gândeam și la asta. Da, știam că este greșit. Mă, poate. E corect. Îmi pare rău atunci. Facem cadou.